dragul meu prieten, frate, ardeleanul meu iubit, tu erai și rămâi artist fără pensie. Pentru că nu se poate ca după pipiș, după pintea, să pleci și tu. Ce faceți cu noi? Ne lăsați așa singuri? Te-am iubit și am să te iubesc în clipa în care am spus spre tine. Era impresionant ce se petrecea în prezența colegilor. Era un om foarte discret, un om care vorbea puțin, dar o strângere de mâna lui Iuliu spunea foarte multe lucruri. Era discret, era sensibil, dar pe scenă era o forță cutremurătoare. E o dispariție îngrozitoare, ne despărțim încet, încet. Se adună acolo sus o trupă de teatru fenomenală. Un caracter extraordinar, o educație și un mod de a privi lucrurile ieșite din comun pentru lumea noastră și îl regret teribil. Anul ăsta s-a întâmplat să pierdem din rândul nostru actor de valoare și este o perioadă destul de neplăcută. O zi normală, o zi în care spectacolul lumii continuă, o stea se aprinde, alta se stinge, nimic nou nu se va întâmpla. Vor apărea alte talente, dispar din păcate oameni cu atâta căldură și atâta sensibilitate, să ne gândim măcar cu mintea, dacă nu cu sufletul, că va fi bine în continuare și vor apărea alții la fel de talentați ca noi. De-a lungul a 40 de ani de carieră, Ovidiu Iuliu Moldovan a jucat în piese de teatru importante precum Romulus cel Mare, Despot Vodă, Jocul Ielelor, Medea, Livada cu Vișin sau Azilul de Noapte. A jucat în 22 de filme, de la Bietul Ioanid sau Profetul Aurul și Ardelenii până la Craii de Curte Veche. Vocea marelui actor a putut fi auzită și la radio în peste 80 de emisiuni în care recita alături de Valeria Seciu poezii ale lui Mihai Eminescu.